Bine v-am găsit, dragi telespectatori! Sunt Elvira Gheorghiță și vă invit la o nouă ediție a emisiunii Prețuiește sănătatea. Ne aflăm astăzi la Palatul Cotroceni, sediul administrației prezidențiale. Am venit aici pentru a ne întâlni din nou cu consilierul de stat, conferențiar doctor Diana Loreta Păun. Vom discuta despre suferințele tiroidei și vom reveni din nou asupra acestui subiect, pentru că este o suferință care crește în fiecare an. Telespectatorii noștri ne-au rugat chiar să revenim asupra acestui subiect. Așadar, mulțumesc foarte mult doamnei consilier de stat, Diana Loreta Păun, că este din nou alături de noi pentru a discuta mai mult, mai pe înțelesul tuturor, despre suferința tiroidei. Eu vă mulțumesc pentru invitație. Este o adevărată plăcere să particip din nou la emisiunea Prețuiește sănătatea și de data aceasta mă bucur că abordăm o problematică foarte aproape de sufletul meu, pentru că sunt medic endocrinolog. Cred că aprecierea mea are o dublă conotație, așa cum spuneați și dumneavoastră. În primul rând, din perspectiva instituției pe care o reprezint și care și-a asumat prevenția ca temă prioritară în domeniul sănătății, dar și din perspectiva de medic endocrinolog, care se ocupă de bolile tiroidiene. Așa este, trebuie să spun încă o dată că doamna conferențiar doctor este în continuare în spital, o dată pe săptămână, este de asemenea alături de studenți. Așadar, munca de la administrația prezidențială a ținut-o în continuare în mijlocul sistemului, în mijlocul pacienților, în mijlocul studenților. Și aș vrea pe această cale să mulțumesc administrației prezidențiale, care și pe noi ne-a susținut în toate demersurile pe care le-am avut, e adevărat, grație dumneavoastră, ca să putem promova cât mai mult educația pentru sănătate. Aș vrea să încep astăzi cu o ultimă conferință la care am participat, organizată de Institutul Național de Endocrinologie, împreună cu administrația prezidențială și cu societățile de profil, care s-a intitulat Fețele ascunse ale disfuncțiilor tiroidiene. Așa cum ați spus dumneavoastră, de fapt, este conferința în cadrul proiectului pe care administrația prezidențială îl are și trebuie să fac din nou mențiunea că sunt foarte multe campanii care vizează promovarea sănătății susținute de administrația prezidențială. Pentru aceasta trebuie să vă felicit neapărat pe dumneavoastră, care sunteți promotorul acestor campanii, pentru că trebuie să recunosc din nou că până la dumneavoastră niciun consilier de stat, chiar dacă a fost medic, nu a fost atât de implicat în a promova sănătatea. Așadar, vă mulțumesc încă o dată pentru tot ceea ce faceți pentru pacientul român. Eu vă mulțumesc și aș vrea să amintesc într-adevăr că domnul președinte s-a implicat personal în toate campaniile de promovare a sănătății și de educație pentru sănătate, pentru că, așa cum spuneam, aceasta este politica prioritară în domeniul sănătății, pe care domnia sa și-a asumat-o chiar din momentul lansării programului prezidențial și pe care a susținut-o pe toată perioada mandatului. Este doar un exemplu de campanie și aș vrea să vorbesc mai mult despre ea, fiindcă ea a cuprins mai multe etape. Am pornit împreună cu Asociația Pacienților cu Afecțiuni Autoimune, o asociație extrem de dedicată și de implicată în viața socială, aș putea să spun. Colegii de la asociație au venit către noi cu o idee foarte bună, aceea lansării unei campanii de sensibilizare și de conștientizare, în primul rând a populației, asupra importanței bolilor tiroidiene, care sunt foarte frecvente în România. Prima campanie s-a numit Ceea ce simți poate fi din cauza mea, semnat tiroida. Extrem de sugestiv, de foarte altfel. Sugestiv. Ce ne propuneam noi la acea dată? Să sensibilizăm potențialii pacienți cu boli tiroidiene să-și recunoască anumite simptome care
pot părea ciudate și care cumva nu se legau de nimic altceva, de vreo altă patologie. Mă refer la oboseală, la îngrășare, la tulburări de concentrare și memorie, la edeme, umflare, la o stare de dispoziție mai proastă, depresie. Toate aceste manifestări putând apărea în cadrul unei hipotiroidii, afecțiune, așa cum spuneam, frecventă în România. Asociația Pacienților cu Afecțiune Autoimune, în parteneriat cu Administrația Prezidențială și cu Societatea de Profil de Endocrinologie, a imaginat chiar un chestionar în care erau trecute aceste simptome și pe baza chestionarului, dacă depășeai un număr de răspunsuri pozitive, de dauri, puteai să te gândești că este vorba despre ceva legat de tiroidă. Noi ne propuneam la acea dată, acum mai bine de 2 ani, când a fost lansată campania, ca astfel sensibilizați pacienții să se îndrepte către medicul de familie și către endocrinolog, pentru a putea fi diagnosticați. Și sunt nenumărate situații în care o modificare, o oboseală inexplicabilă, deși teoretic tu te consideri sănătos și în putere, sau o modificare a constantelor biologice, o creștere de colesterol, de exemplu, care nu se corelează cu alimentația pe care o ai sau cu genetica pe care știi că o moștenești. Astfel de simptome pot fi semnalul unei patologii legate de glanda tiroidă. După ce am pornit această campanie și au fost nenumărate intervenții ale colegilor mei endocrinologi, ale pacienților la diverse televiziuni și pe diverse canale media, cea de-a doua ediție a campaniei s-a numit Tiroida la control. Pentru că, la momentul respectiv, am considerat că pacienții, odată ce și-au recunoscut simptomele și s-au îndreptat către medicii de familie, și-au putut diagnostica boala respectivă. Tiroida la control a fost o campanie în care urmăream, în egală măsură, să-i sensibilizăm pe medicii de familie și să creștem gradul de testare pe patologia tiroidiană. Nu e atât de dificil să dozezi niște hormoni tiroidieni, un ATPO, un TSH. Nu e atât de dificil să efectuezi o ecografie tiroidiană. Sunt investigații simple, la îndemâna medicului de familie și pe baza lor putem stabili un diagnostic de tiroidită, de gușă nodulară, de chiar cancer, într-o anumită măsură în care caracterele ecografice te orientează către ceva mai grav și cauți mai departe marker tumoral și așa mai departe. Deci aceasta a fost o etapă diagnostică, aș putea să spun, iar campania a fost realmente încununată de succes pentru că în timp incidența bolilor tiroidiene a crescut. Ori lucrul acesta se datorează probabil și faptului că lumea e mai responsabilă și populația se prezintă la medic, dar și posibilităților de depistare mai facilă ale patologiei tiroidiene. În sfârșit, această campanie de care ați amintit, Fețele ascunse ale bolilor tiroidiene, este ultima ediție a campaniei lansată acum 2 luni la Institutul de Endocrinologie și într-o ordine firească ne-am propus de această dată ca pacienții diagnosticați și care se află deja pe un tratament să nu-și oprească tratamentul. Campania și-a propus creșterea aderenței la tratament, spunem noi, adică dacă o persoană aflată pe o medicație specifică pentru boala tiroidiană simte ceva ciudat, bineînțeles că prima tendință este să creadă că e din cauza pastilelor și cei mai mulți opresc această medicație, ceea ce este o greșeală. Ori noi doream să-i sensibilizăm asupra importanței unei monitorizări, unei evaluări quasi permanente. Există
un interval de timp la care orice pacient pe tratament trebuie să se prezinte la medic, la medicul endocrinolog, și trebuie să-și modifice doza în funcție de multipli factori, de temperatura de afară, de stresul pe care îl parcurg în momentul respectiv al vieții, de un efort fizic, de prezența unei sarcini și așa mai departe. Deci noi am încercat să acoperim prin această campanie toate treptele specifice de diagnostic și tratament a unei boli tiroidiene. Și eu cred că am reușit pentru că, într-adevăr, toate intervențiile noastre, social media și nu numai, au avut feedback-uri extrem de pozitive. Populația României este interesată de această patologie, știe că există și dorește să afle mai multe date despre ea. Eu zic că ne-am îndeplinit dezideratele și este un exemplu de campanie de succes pe care administrația prezidențială a avut-o sub egidă. De altfel, ca să închei ideea campaniei, în cursul anului trecut, președintele României a invitat la Palatul Cotroceni pe colaboratorii, pe cei care ne-au propus proiecte în anul centenarului, evenimentul numindu-se sugestiv România la centenar, proiecte din toate domeniile, iar eu am avut plăcerea să îi invit pe colegii de la Asociația Pacienților cu Afecțiuni Autoimune, care au venit și și-au prezentat proiectul, rezultatele lui, au dat mâna cu domnul președinte și practic am reușit și pe domeniul sănătății să ținem standardul sus și să dovedim că sunt lucruri care ne preocupă și dacă avem o colaborare și un dialog constructiv, pot apărea rezultate. Așa cum ați spus, și această campanie atestă și faptul că incidența bolilor tiroidiene a crescut. Și chiar dumneavoastră prezentați o statistică în care spuneați că a crescut de vreo două ori dacă noi ne referam la anul 2010 și de trei ori dacă ne referim poate la zilele noastre. Este un semnal de alarmă pe care trebuie să-l tragem împreună în legătură cu această creștere a numărului de cazuri. Totodată am putea spune că este și rezultatul faptului că oamenii conștientizează că nu mai este de joacă și că bolile tiroidiene pot fi necruțătoare dacă trec neobservate. Am să revin puțin cu rugămintea de a puncta o dată în plus care sunt acele simptome pe care nu ar trebui să le ignorăm niciodată atunci când vine vorba de o suferință tiroidiană. Multe se aseamănă cu alte suferințe, dar haideți să le coroborăm încă o dată pe acestea pe care dumneavoastră le întâlniți frecvent și care chiar înseamnă un prim pas necesar în descoperirea acestei boli sau acestor suferințe. Am să pornesc de la ideea pe care ați expus-o exact în introducere. Incidența bolilor tiroidiene în România a crescut și noi am pornit această campanie tocmai de la cifrele pe care Institutul Național de Sănătate Publică le-a prezentat în anul 2017. Ele făceau referire la anul 2016 în comparație cu cifrele înregistrate cu 6 ani înainte, respectiv în 2010. Prin comparație, în anul 2016 s-au înregistrat 83.000 de cazuri noi diagnosticate de boli tiroidiene, un număr dublu față de cel înregistrat în anul 2010. Ori aceste cifre sunt îngrijorătoare, mai ales că incidența a crescut pe toate formele de boli tiroidiene. Și în cazul tiroiditei cronice autoimune s-au depistat mai multe cazuri, chiar cu 71% mai mult în 2016 față de 2010, și în cazul cancerului tiroidian, și în cazul hipotiroidiei și a hipertiroidiei, cifre care variază între o creștere cu 53% în plus, respectiv 32% în plus, pe hipo, respectiv hipertiroidie. Aceste cifre, fără îndoială, că au fost unele care
au tras un semnal de alarmă și pentru colegii medici, dar și pentru asociațiile de pacienți. Și atunci ne-am pus întrebarea de ce totuși se înregistrează un număr mai mare de boli tiroidiene, deși în România există mulți specialiști endocrinologi și în principiu tratamentul acestor afecțiuni este cunoscut și este aplicat cu succes de ani de zile. Prima explicație a fost cea pe care deja am menționat-o, faptul că putem diagnostica mai ușor aceste boli. Orice medic de familie are un ecograf în cabinetul său și colegii mei deja fac uzual ecografii. Ecografia de tiroidă nu este complicată pentru că tiroida e o glandă superficială, se află sub piele, e ușor de văzut, iar dozările de hormoni deja sunt decontate de către Casa de Asigurări de Sănătate și nu reprezintă o cheltuială extraordinară pentru nimeni la acest moment. Deci putem avea acces la mijloace de diagnostic rapide, motiv pentru care normal că putem diagnostica mai bine și mai corect, mai rapid o boală tiroidiană. Fie că e nodul, fie că e gușă, fie că e tiroidită. În al doilea rând, populația într-adevăr este conștientă că există patologii care pot fi depistate precoce, care pot fi prevenite. Și acest lucru este foarte bine pentru că viitorul medicinei este medicina preventivă. România, din nefericire, încă dezvoltă linia spitalicească și, în general, un pacient când are o suferință se prezintă prima oară la spital. Lucrul ăsta încarcă inutil spitalele care ar trebui să trateze patologii severe și complicate. Ori primul pas trebuie făcut către medicul de familie care, așa cum vă spuneam, poate diagnostica ușor acum o boală tiroidiană. Ce anume ar trebui să-l trimită rapid la medic? Cele mai sugestive sunt simptomele de hipotiroidie, de altfel hipotiroidia este mai frecventă decât hipertiroidia. Sunt acele simptome cu care am început. Oboseala inexplicată. Chiar dacă nu există un efort fizic deosebit, omul se simte obosit. Câteodată se scoală obosit. Nu rezistă la eforturi îndelungate, nici fizice, nici psihice. Are senzația aceea de fatigabilitate, își dorește să se întindă un pic, să stea liniștit. La fel, depresia, tulburarea de dispoziție, starea proastă, lipsa de chef, ca să mă exprim pe înțelesul tuturor. Deci această lipsă de entuziasm în a face lucrurile pe care le făcea altădată fără mari eforturi, constituie semne de alarmă. Îngrășarea este un element important. E adevărat că îngrășarea poate avea multiple cauze și cele mai adesea țin de frecvența și numărul de calorii de la mese, dar e vorba de o îngrășare specială, de aspectul acela pufos, de umflare, de edem. Practic, pleoapele se umflă, inelele nu-ți mai intră, sunt niște elemente care țin de aspect. De altfel, hipotiroidianul are un aspect adormit, zicem noi, continuu. Un alt simptom care trebuie să ne pună pe gânduri este încetineala de gândire, bradipsihia, zicem noi. Nu te poți concentra, ai dificultăți în a te exprima, nu-ți găsești cuvintele, gândești lent. Toate acestea pentru că lipsa de hormoni tiroidieni afectează sistemul nervos, creierul. La fel, bradicardia, faptul că inima bate mai rar. Constipația e un semn important de care trebuie să ținem seama în momentul în care se dezvoltă o hipotiroidie. Intoleranța la frig, ești tot timpul friguros, în miezul verii simți nevoia să-ți pui o haină în plus, ceea ce pare suspect pentru cei din jurul tău. Pielea se usucă, se descoamează ușor, simți tot timpul nevoia să te dai cu cremă, să bei lichide. Sunt semne care adunate configurează acest tablou de hipotiroidie și pentru că multe dintre ele au și impact estetic, pentru că unei femei normal că nu-i place nici să se îngrașe, nici să aibă pielea
altfel decât catifelată. Sunt motive serioase pentru o doamnă să se prezinte la medic. Să știți că am trăit, vă spuneam și înainte de a intra în emisiune, o situație pe care, sinceră să fiu, nu am regăsit-o până acum, respectiv o persoană care merge la medic are colesterolul mare, peste 300, și din câți medici consultase, unul singur a întrebat: ai fost vreodată la un control al tiroidei? Cum stai cu tiroida? Până atunci, obișnuința era ca medicul care constata un colesterol mare să recomande, să prescrie imediat un tratament. Ori acest medic, pentru prima dată, pune întrebarea: cum stai cu tiroida? Care sunt rezultatele analizelor pe care le-ai făcut ultima dată? A fost extraordinar, pentru că mi se pare că undeva colaborarea între medici, informarea corectă a pacientului este esențială, exact ceea ce am punctat mai devreme. De ce această întrebare? Cum anume colesterolul ar putea să aibă cauză o disfuncție tiroidiană? În hipotiroidie, nivelul colesterolului crește. Noi endocrinologii știm acest lucru, de altfel toți medicii știu acest lucru, din cauză că hormonii tiroidieni intervin asupra metabolismelor și ard grăsimile. În momentul în care nivelul hormonilor tiroidieni scade, colesterolul și trigliceridele cresc. E un semn de laborator quasi specific. Ori în momentul în care vezi profilul biochimic al pacientului și vezi un colesterol mare, da, te poți gândi și la o hipotiroidie. Nu este singurul semn, există și altele. În hipotiroidie apare anemie. La fel, dacă în profilul hematologic vezi că pacientul are anemie, te poți gândi și la o hipotiroidie. Enzimele hepatice cresc în hipotiroidie. Ori în momentul în care vezi transaminazele crescute, prima tendință este să te gândești că pacientul are o hepatită. El poate să nu aibă nicio hepatită, ci doar o hipotiroidie. Toate aceste aspecte trebuie corelate. Noi, ca medici specialiști, avem tendința de a trata un organ, din păcate. Există gastroenterologi care tratează ficatul lui Ionescu, există cardiologi care tratează inima lui Ionescu, există reumatologi care tratează articulațiile, dar noi trebuie să avem o viziune holistică. Niciun organ nu funcționează de sine stătător. Toate organele sunt în legătură, iar sistemul endocrin, practic, coordonează toate organele și toate metabolismele. Încă din viața intrauterină, încă de la vârstele cele mai fragede. Ori toate aceste aspecte trebuie luate în considerare. Îmi povesteaș ceva mai devreme despre o pacientă care acuza dureri articulare. Exact, și aici vreau să ajung. În hipotiroidie apare un infiltrat sub piele, de aceea pacientul se și umflă, dar acest infiltrat, unul mucopolizaharidic, nu neapărat cu apă, pătrunde în toate zonele în care se găsește lichid, inclusiv în articulații. Și lichidul articular, ca și lichidul pleural, ca și lichidul pericardic, poate fi semn de afecțiune tiroidiană severă, importantă. Se ajunge în final la o umflare generalizată, noi o numim anasarcă, în care practic toate cavitățile care au lichide sunt pline de lichid. Pacientul se îngrașă mult din cauza acestei retenții mucopolizaharidice și singurul tratament pentru pacientul respectiv este tratamentul specific cu hormoni tiroidieni. Poți să scoți oricât lichid din acele cavități, el se va reface. Nu e o soluție. Pacientul trebuie corect diagnosticat și tratat de endocrinolog cu hormoni tiroidieni. Este foarte important tot ceea ce ați spus și aș vrea chiar să se înțeleagă faptul că, fiind atât de importantă tiroida, este obligatoriu ca fiecare om care ține la sănătatea lui să facă măcar
o dată pe an, în condițiile în care apar aceste simptome despre care ați vorbit și care de multe ori sunt neglijate, aceasta cu reumatologia, cu suferințele sistemului osos, sunt foarte frecvente și toată lumea le pune, am trecut de un prag de vârstă, am mai trecut peste un prag de vârstă. Nu e chiar așa. Nu întotdeauna vârsta trebuie să fie neapărat apanajul suferințelor multiple care vin. Nu. Ar trebui să fie gândit puțin altfel. Și mă bucur că ați pus astfel problema. Nu vreau să judec pe nimeni și nu vreau să critic pe nimeni, ci vreau doar să înțeleagă telespectatorii noștri că este musai să se prezinte la medicul endocrinolog, să aibă un medic endocrinolog la care să poată să se adreseze și să discute cu el. Durerile acestea ale genunchiului, ale mâinilor, ale gleznelor, sigur pot avea o cauză reumatică sau altă suferință ortopedică, să zic. Dar faptul că poate fi dovada unei disfuncții tiroidiene este foarte important. Să plecăm în evaluarea sănătății noastre de la tiroidă și nu invers. Să ne ducem întâi să facem 1000 de controle, să luăm 1000 de tratamente și abia într-un final, dacă se gândește un medic, să ne trimite la endocrinolog. Ați atins un alt punct sensibil care e legat tot de campania despre care vă vorbeam ceva mai devreme. Pentru că împreună cu colegii de la Asociația de Pacienți, noi ne-am mai propus ceva, anume să sensibilizăm și instituțiile abilitate să promoveze și să implementeze programe de sănătate care să aibă în vedere inclusiv patologia tiroidiană, care e atât de frecventă în țara noastră. Deci, practic, noi am avut 3 targeturi. Populația României, care a răspuns cel mai bine la demersul nostru, o populație educată, sperăm noi, în spiritul sănătății, să devină și mai educată și sperăm că educația să pornească de la cele mai fragede vârste din școli. În al doilea rând, am vrut să informăm medicii de familie pentru a crește nivelul de testare la acest nivel. Și în al treilea rând, ne-am dorit, bineînțeles sub egida administrației prezidențiale, să sensibilizăm instituțiile statului responsabile de sănătatea noastră, Ministerul Sănătății, Casa Națională de Asigurări de Sănătate, pentru a crea și a derula programe de prevenție pentru patologia tiroidiană. Ne-am dorit foarte mult, n-am reușit până în acest moment, dar sunt convinsă că vom reuși până la final, să introducem ATPOU, care este un marker de tiroidită autoimună, în programul de screening al gravidei. De ce? Noastră vorbeați de înaintarea în vârstă. Aș vrea să precizez că bolile tiroidiene, ca de altfel toate bolile endocrine, sunt mai frecvente la femei și la femei tinere, la femei de vârstă fertilă, ceea ce induce o serie de implicații deosebite. Pentru că, în general, o femeie care își dorește o sarcină ar trebui să-și facă un control complet care să includă și analize de tiroidă. De ce? Pentru că hormonii tiroidieni sunt esențiali în dezvoltarea normală a copilului, încă din viața intrauterină. Creșterea lui normală, dezvoltarea sistemului nervos, dezvoltarea lui intelectuală ulterioară, sunt toate dependente de cantitatea de hormon pe care mama o oferă copilului în timpul perioadei de sarcină. Ori un astfel de program național care să susțină gravida din punct de vedere financiar cu o serie de analize, unele mai scumpe, unele mai ieftine, ar fi deosebit de util în România. Ca în toate țările care au o astfel de patologie. O România este o țară cu o patologie tiroidiană importantă. Să nu uităm că noi avem deficit de iod în apă, în alimente, în sol, deficit de iod pe care îl moștenim, nu putem să schimbăm locul în care trăim, așa e solul României, din nefericire, submuntos și cu deficit de iod.
Motiv pentru care noi trebuie să avem grijă de populația noastră, aceasta fiind o problemă de sănătate publică care implică o politică de sănătate publică pe termen lung. Și pentru că ați vorbit despre oboseală, este o stare pe care o întâlnim frecvent la mare parte din populație. Acum se vorbește și despre sindromul epuizării totale, burnout. Și aș vrea să facem o coroborare, dacă se poate, între tiroidă și această oboseală inițial sau epuizarea psihică care poate la un moment dat să creeze sigur și suferințe tiroidei, pentru că se spunea, haideți să vedem ce creează atâta suferință, ce dă atâta suferință tiroidei. Să discutăm despre această oboseală cronică sau despre oboseală profesională sau sindrom burnout. Este o boală a epocii moderne. Cu certitudine că ea nu este descrisă recent, pentru că, într-un fel sau altul, o astfel de patologie există de mai multă vreme, având alte explicații fiziopatologice. Dar, dat fiind faptul că noi suntem supuși din ce în ce mai mult stresului, și când spun stres, mă refer la orice fel de stresuri, fizice, psihice, intelectuale, emoționale, suferințe de diverse feluri, organismul nostru ne așteptăm să reacționeze. Și reacționează. Sunt trei sisteme care adaptează organismul la stres. Sistemul nervos, sistemul endocrin și sistemul imun. În momentul în care sistemul nervos cedează, apar nevroze, boli psihice, depresii, anxietăți, afecțiuni destul de frecvente la rândul lor în societatea modernă, mai greu de recunoscut și mai greu de acceptat de către pacienți. Sistemul imun reacționează la rândul său și poate că așa explicăm și incidența destul de mare în ultima vreme a afecțiunilor autoimune. Și în sfârșit, sistemul endocrin este cel care acționează încercând să apere organismul prin glandele sale esențiale, tiroidă, suprarenală, hipofiză și alte câteva. În momentul în care nivelul de stres depășește capacitatea organismului de a se adapta, apar boli, boli endocrine. Cea mai redutabilă afecțiune endocrină, explicată printr-o expunere frecventă și intensă la stres, este incidența cortico-suprarenală. Incidența cortico-suprarenală se manifestă în primul rând prin oboseală, prin acea oboseală inexplicabilă, senzație de sfârșeală, de lipsă de putere, care depășește cu mult nivelul oboselii din hipotiroidie. Și este primul semn al unei suferințe a organismului generată de un efort continuu. Pe vremuri, când eram studentă și învățam endocrinologia cu mare drag, noi învățam despre așa numitul sindrom de disprotecție. Este acel punct zero de la care organismul nu mai poate reacționa. Deci, practic, el se adaptează, el încearcă să facă față unui stres continuu, că e muncă accentuată, că e o boală, de exemplu un cancer, cu consecințele sale fizice și psihice. Există un T0 de la care organismul practic nu mai poate lupta, glanda suprarenală cedează și acest sindrom de disprotecție poate fi echivalat cu burnout-ul despre care se vorbește astăzi foarte mult și al cărui tratament de bază este odihna. Realmente, scoaterea din mediu, ruperea de activitatea aceea solicitantă și reîncărcarea bateriilor organismului. Pentru că aceste afecțiuni au un tratament și se pot rezolva, se pot vindeca. Noi nu suntem roboței, noi nu putem funcționa fără oprire, întorși cu cheița. Orice organism are nevoie de odihnă, de confort psihic, emoțional, de perioade în care să se rupă de activitățile zilnice, pentru că, așa cum vă spuneam, glandele cedează și în momentul în care cedează, trebuie protejate, ca întregul organism.
E bine că ați spus totuși că își pot reveni în condițiile în care elimin factorul declanșator, pentru că sunt situații în care trezindu-te mult prea târziu, nu prea mai ai ce recupera. Dacă se intervine cu odihnă, cu un stil de viață sănătos, cum spunem, atunci organismul se poate reface. Da, e adevărat. Dar trebuie în primul rând să cunoști aceste simptome, să te prezinți la medic în timp util și să iei tratamentul adecvat și, bineînțeles, să-ți modifici stilul de viață. De obicei, bolile se combină între ele. E posibil să ai o cădere nervoasă, psihică, să intri într-o depresie, să-ți decompensezi o afecțiune autoimună și să faci și o boală endocrină. De altfel, multe dintre bolile endocrine sunt autoimune, inclusiv hipotiroidia, poate fi dată de o tiroidită cronică autoimună, ori, așa cum vă spuneam ceva mai devreme, inclusiv incidența tiroiditelor cronice a crescut foarte mult în ultima vreme. Poate legat tot de această expunere excesivă la stres. Bineînțeles că sunt mulți factori care contribuie la apariția unei boli tiroidiene, dar stresul este aproape întotdeauna factor declanșator. Și pentru că tot vorbeam de boli autoimune și de simptome diferite, bolile autoimune tiroidiene și în mod special tiroidita cronică autoimună se poate asocia cu alte boli autoimune care vizează alte organe, inclusiv articulațiile. Poliartrita reumatoidă, de exemplu, care și ea este o boală autoimună, se poate asocia cu tiroidita cronică autoimună. Și atunci ai o interferență de simptome care devine de-a dreptul de neexplicat. La fel, tiroidita cronică autoimună se poate asocia cu miastenia gravis, cu lupusul, cu alopecia, căderea părului, cu vitiligo. Toate aceste combinații de boli autoimune generează o simptomatologie extrem de neplăcută și de gravă pentru pacient. De aceea e bine ca în momentul în care el se prezintă la medic să îi exprime toate aceste neplăceri, toate aceste simptome și trebuie ca medicul să aibă un tablou complet asupra tuturor patologiilor. E un mecanism ciudat de reacție la stresurile de care ne lovim și cu care încercăm să supraviețuim. Se spune că atunci când tiroida funcționează bine, avem și noi o stare de bine și oamenii sunt veseli, sunt optimiști, sunt cu putere de muncă și în momentul în care ea nu mai funcționează atât de bine, se resimte imediat acest dezechilibru care apare. Și mă gândeam mult la sistemul nervos, care este în atenția specialiștilor de ani și ani de zile și aș vrea să enumerăm câteva dintre suferințele cel mai des întâlnite de dumneavoastră atunci când vorbim de o suferință endocrină în coroborare cu sistemul nervos. Unul dintre cele mai frecvente simptome este senzația de sufocare sau de nod în gât, care te duce cu gândul către tiroidă. Într-adevăr, mulți dintre pacienții noștri prezintă astfel de simptom, pentru că tiroida este situată în regiunea gâtului, în regiunea cervicală și, dacă se mărește, comprimă structurile din jur. Te împiedică să înghiți, ai senzații de sufocare, de tulburări la respirație și acestea pot fi elemente importante de diagnostic. Dar, în general, pentru că boala afectează de multe ori femeile, aspectele estetice sunt cele mai importante, așa cum vă spuneam și mai devreme. Faptul că se îngrașă, faptul că au modificări ale aspectului pielii și unghiilor, părului, sunt lucruri importante pentru o femeie, cât timp sunt elemente care poate din alte perspective nu deranjează prea mult. Dar la fel de severe pot fi simptomele care țin de sistemul nervos, insomnia, agitația, tulburările de dispoziție sau tulburările care apar din partea altor organe, palpitațiile care sunt rezultatul unei modificări de ritm cardiac, tahicardie,
tremurăturile, transpirațiile care apar adesea în hipertiroidie, nervozitatea, de multe ori chiar aparținătorii vin cu pacienții adresându-i doctorului rugămintea să se ocupe de soție, soț, tocmai din cauza că aparținătorii sesizează aceste mici disfuncții, aceste tulburări de dispoziție sau de stare generală ale pacientului și sunt îngrijorați. Practic, nu e vorba de simptome atât de evidente încât să te bulverseze pe moment. Dar în timp, toate aceste manifestări modifică ceea ce numim noi calitatea vieții pacientului și te îndreaptă către medicul endocrinolog. Aceste simptome nu dispar, ele persistă, se accentuează, se agravează, în condițiile adevărat. În care nu mergi la medic. O patologie tiroidiană netratată se agravează întotdeauna. Bolile tiroidiene sunt boli cronice, nu se vindecă singure, îți alterează calitatea vieții și trebuie tratate. Așadar, să nu așteptăm ca să se vindece de la sine. Organismul luptă într-adevăr de multe ori cu infecții, cu alte suferințe care vin din afară, dar în acest caz este bine ca fiecare pacient să se prezinte la medic. Da, e adevărat. Mai ales că netratate timp îndelungat, suferințele tiroidiene pot genera complicații extrem de importante, complicații cardiovasculare, complicații ale sistemului nervos, complicații digestive, mergând până la come, comă mixedematoasă sau crize tirotoxică, situații care sunt uneori chiar depășite din punct de vedere medical. Deci trebuie să luăm la modul cel mai serios orice simptom care ne poate orienta către o patologie tiroidiană, pentru că ele se pot vindeca dacă sunt tratate corect și la timp. Este foarte important tot ceea ce ne-ați spus. Ne apropiem de final, dar nu putem încheia fără a vă ruga, în buna tradiție a emisiunii noastre, să transmiteți un mesaj telespectatorilor noștri. De aici, de la Palatul Cotroceni, doresc să vă urez în primul rând sănătate, dar mai ales să vă sfătuiesc să vă prețuiți sănătatea și acest lucru nu puteți să-l faceți decât având grijă de sănătatea dumneavoastră. Suntem responsabili fiecare să avem grijă de noi, iar în momentul în care apar simptome sau semne care pot orienta către o disfuncție tiroidiană, și să nu uităm că acestea au fețe ascunse, nenumărate, vă recomand să vă prezentați la medic și să urmați tratamentul pe care medicul vi-l prescrie. Până data viitoare, vă urez încă o dată multă sănătate! Mulțumim foarte mult doamnei consilier de stat Diana Loreta Păun, conferențiar doctor, pentru toate informațiile, pentru bunăvoința pe care ați avut-o de fiecare dată să ne primiți aici la dumneavoastră, la serviciu, să fiți mereu alături de noi pentru ca împreună să putem transmite telespectatorilor noștri cel mai bun mesaj prin care să-și prețuiască sănătatea. Mulțumesc foarte mult că ne sunteți alături mereu. Dragi telespectatori, ce mai putem spune acum? Este important să știm că tiroida ne poate da o stare de dispoziție excepțională, dar totodată, dacă o necăjim, poate să devină foarte agresivă. Nu uitați, mergeți la medic ori de câte ori simțiți că ceva este în neregulă cu dumneavoastră. Și nu uitați, prețuiți sănătatea!